Daniel Dillon! Game over! Dragilor, haideți și voi încoace ceilalți, domnul Achim, Milane Dogevamo, Polinte. Domnul Achim, Mr. Achim, haideți vă rog aici. O să vă rog să venim aici în mijlocul nostru, da? Să-i lăsăm, hai să lăsăm terenul liber, să-i avem pe toți aici. Copii, Vuia din Subotici are venit după accidentare, lui Markovic, Daniel Dillon, lui Vuia Subotici, Marcus Hutton, domnului prietenului meu de la venit de la Părești să mai ia un titlu, Dobrodol. Știu Pop, Rareș Pașca și toți ceilalți, trebuie să n-am uitat pe nimeni. Vreau să dau, dați-mi minge, așa, ok. Bine, faceți aici așa, un pic de loc, hai încoace. Pentru sufletul vostru o să vedeți pe Guțoaia cum aruncă din 775. 45 de grade stânga, cu soarele not. Faceți loc pentru că pariez cu cine vrea că Guțoaia va marca. Și